Frumoasele mele fecioare, bine ați venit! Astăzi vom face etalarea generală pentru luna aprilie, însă o vom face foarte scurtuță, unde vom vorbi doar despre aspectul general al lunii și despre energia ta. În următoarele zile vom vorbi despre iubire, după aia vom vorbi despre bani și sănătate și așa mai departe. Vom continua să facem ce am făcut, însă am dezlipit din nou etalarea. De ce? Pentru că în primul rând am avut sugestii de la anumite persoane să fac etalări mai scurte, eu nu prea știu, dar trebuie să mă educ, însă nu doar din această cauză, ci și pentru că vreau să mai vin cu materiale astrologice, după cum știți, și vom alterna, vom face, mă veți vedea odată cu tarot, odată cu informații astrologice. Așadar, rămâneți pe aproape pentru că în următoarea perioadă voi posta un material despre Lilith în Scorpion. Va intra Lilith în Scorpion pe data de 27 martie. Ne afectează pe toți într-o anumită zonă a vieții noastre, așa că vin cu informații potente. Începem. Hai să vedem aspectul general al lunii aprilie pentru voi sau energia lunii, să zicem așa. Și avem aparențe false. Nabelea. Ce se întâmplă cu fecioarele? În luna aprilie fecioarele vor fi, hai să zicem așa, cu măscuța pe față, într-un fel sau altul. Hai să vedem la ce se referă și apoi poate înțelegem de ce vei păstra niște aparențe aici. Wow, 8 de monede, 8 de spade. Ok, pentru unii dintre voi aparențele astea ar putea să fie pentru unii la locul de muncă. Ești într-o situație care te constrânge la locul de muncă și e ca și cum preferi să păstrezi aparențele că totul este bine între ghilimele sau pur și simplu să faci treaba și asta e, pentru că situația este una strâmtorată, aș spune. E ceva ce te face să nu poți să iei o decizie, ești pus între ciocan și nicovală cumva, poate, și în momentul ăsta ești cumva așa, tu ai vrea să scoți dinții cum ar veni, da? Să protestezi, însă nu-ți permiți și păstrezi o aparență. Da, poate, e o situație tensionată la jobul tău sau la, nu știu, poate ai un proiect sau poate ai o colaborare cu cineva. Nu prea îți convine ce se întâmplă acolo, însă strângi din dinți și cam asta e. Nu este falsitate, nu este nimic, este doar o perioadă în care tu te simți blocat. Nu poți să iei decizia care ți-ar plăcea să o iei. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, putem să vorbim despre măscuța pe care o puneți pe față este în legătură cu voi, cu persoana voastră. Optul de monede are și conotația muncii personale. Muncesc cu mine, fac o muncă interioară, să fiu din ce în ce mai bun. Da? În fiecare zi fac câte un mic, nu știu, muncesc un mic detaliu cu mine ca să pot să fiu din ce în ce o persoană, nu știu, uite așa, cu capul pe umeri în totalitate. Acum nu că fecioarele n-ar fi cu capul pe umeri, Doamne ferește, nu vorbesc despre asta, dimpotrivă, fecioarele sunt cele mai cu capul pe umeri, însă optul de monede ne vorbește despre perfecționism. Dacă tu vrei să ajungi la imaginea perfectă și la asta muncești, pentru că de-aia vorbim că este în legătură cu tine, dacă tu vrei să muncești cu tine ca om, ca personalitate, să te îmbunătățești atât de mult, nu căuta perfecțiunea, da? Pentru că perfecțiunea te va duce în căutarea perfecțiunii, da? Te va duce să simți că niciodată nu e suficient de mult ceea ce faci sau nu e suficient de bine ceea ce faci pentru tine. Și în loc să ajungi la această, hai să zicem, la această, nu știu, construcție cu această imagine impecabilă pe care o cauți,
va fi exact invers, da? În această perioadă probabil că vei menține niște aparențe, încercând să faci eforturi să-ți muști limba inclusiv, în cazul în care cineva spune, nu știu, uite, ceva despre imaginea ta. Că, nu știu, uite, nu-ți stă bine cu pantalonii ăștia, de exemplu, femeie, bărbat, nu contează. Da? Pentru că cu cât încerci să lași impresia că tu ai făcut o muncă personală cu tine și că din punctul tău de vedere ești suficient de frumos, de slab, de inteligent, de așa, și cineva îți va spune contrariu, tu poate vei face mai mari eforturi să-ți modifici acele defecte, să zicem așa, însă eforturile pe care le vei depune te vor duce într-un punct așa ca un fel de fundătură în care să zici, băi, niciodată nu e suficient ceea ce fac. Da. Nu încerca să lași nicio impresie impecabilă. Cam asta este mesajul, îmi vine să spun. Pentru că poți fi atacat sau, mă rog, atacat. Nu știu, uite, poate să zică cineva ceva la adresa ta din punct de vedere fizic și să nu-ți convine absolut deloc și să zici, păi bine, mă, eu fac eforturi aici să se vadă cât am băgat sală și cât de mult am murit de foame și dau un exemplu. Și tu vii așa și întrântești cumva muci în fasole și eu pe dinăuntru fierb, dar zâmbesc așa între dinți, nu? Nu vai face eforturi pentru imaginea ta. Cui îi place de tine, îi va plăcea de tine în continuare, cui nu îi place, uite să te vadă așa ca pe o vrăjitoare, că nicio problemă. Da. Nu e moment de... Ca și cum luna aprilie nu e despre asta. E despre tu să te simți bine cu tine cu adevărat, da? Să faci munca pe care vrei să o faci, dacă vrei să duci la sală, dacă vrei să o dietă sau dacă vrei să, nu știu, să bagi bani în tine, să investești în tine, nu neapărat vorbim despre operații estetice, atenție. Să, nu știu, uite, să faci dezvoltare personală, mi-e indiferent. Da? Indiferent de deciziile pe care le iei în legătură cu ca tu să te simți bine în corpul tău, cu tine, ca spirit și așa mai departe, sunt binevenite aceste eforturi, însă nu pentru a demonstra nimănui nimic, da? Cam asta este ideea, pentru că cu cât încercăm să demonstrăm mai mult, cu atât devenim cumva, ne facem șahmați singuri, adică pentru ce? Pentru tine, dacă vrei să o faci, nu pentru aparențe. Da. Țin să mărturisesc că la bonusul lunii martie am fost haterată, sau nu știu cum se zice, da, criticată, de o femeie care era supărată tare pe mine. Așadar, sper să nu mai vadă canalul, că oricum am blocat-o, eu nu intru în polemici cu haterii sau cu cei care au... Dacă te crezi perfectă, să știi că nu ești. Uite-te puțin în oglindă, da? Cam asta era mesajul în care trebuia să răspund și eu cumva. Bun, hai să vedem. Trecem la energia ta. Energia Fecioarei în luna aprilie, care va fi... Știu că sunt multe fecioare care mă iubesc, așa că, ia uite, 7 de spade, o altă mască, dragii mei. Deci, am văzut acest aspect și la rac. Nu știu dacă ai planete rac, nu știu dacă se întâmplă ceva pe zona rac din harta ta natală. Aici avem energia ta, este una de sabotaj. Ori te autosabotezi, ori ești cu această mască, ai interese în această lună, nu știu. Hai să vedem mai departe. Forța, manipulare. Deci aici vorbim despre multă energie în tine de a manipula. Manipulare a unei situații. Avem eremitul și avem împărăteasa. 3 arcane majore care au ieșit aici lângă 7 de spade. Ce manipulezi tu? Manipulezi sau de ce manipulezi? De ce simți nevoia să manipulezi? Energia ta este de manipulare. Ai nevoie de control. Controlul unei situații care durează de ceva vreme și căreia nu i-ai găsit o soluție.
Are legătură cu ce? Cu statutul tău, cu imaginea ta, din nou. Deci aici este un fel de spălare de imagine, pentru că tu nu vrei să fii judecat după ceea ce este cu adevărat și de ceea ce pare. Tu pari o persoană, nu știu pentru cine e talarea asta, nu are cum să fie pentru toată lumea, nu. Aici vorbim despre, ok, energia ta este una de intru într-un soi de putere, pentru că eu vreau ca statutul meu să fie intact, imaginea mea să fie intactă, nu permit nimănui să spună că nu vreau să... Nu permit nimănui să-mi spună că sunt un controlator, nu permit nimănui să-mi spună că sunt, nu știu, că nu sunt înțelept, adică deci aici este un fel de până la moarte, cel puțin în luna aprilie, într-un mod foarte tactic, controlator, înțelept, vei folosi manipularea. Când spunem manipulare, poate fi manipulare pentru că ai un interes, da? 7 de spade vine cu un interes. Interesul tău este imaginea ta, puterea ta personală și vei recurge la această putere de... Nu e machiavelism, că nu știu dacă e corect cuvântul, însă vei face, ai niște chestii așa pe care tu știi cum să le folosești, să manipulezi pe oricine care vrea să-ți întineze imaginea într-un fel sau altul. Foarte tare. Mie vine să spun că este o autosabotare la adresa ta. De ce nu vrei să fii tu însuți și să zici, da mă frate, uite, am și eu păsăricile mele, țin foarte mult la statutul meu și la imaginea mea, nu-mi place să mă jignească nimeni, îmi place să dețin controlul, îmi place să protestez, de ce nu? Am și eu aici un instinct de protecție, pentru că forța înseamnă și protecție. Am un instinct animalic din ăsta de a mă proteja când cineva, într-un fel sau altul, mă atacă. De ce să, cum spun, să lupt, hai să zic, machiavelic într-un fel sau altul, să-i păcălesc pe ceilalți, că nu, domne, eu nu sunt controlator, eu nu sunt aia, eu nu sunt perfecționist, eu nu sunt din aia, ca să mă vadă impecabil. Dragii mei, impecabil, pardon, și să nu îmi pierd tronul, da, împărăteasa. E un autosabotaj, cu cât recunoști, cu atât mai multă putere personală ai, da? Nu e vorba despre a păcăli pe nimeni despre tine, că probabil alte persoane te cunosc cu adevărat cum ești, indiferent cât ai încercat tu să îți manipulezi imaginea, energia și așa mai departe. E ca și cum toată această energie de control se va întoarce împotriva ta, îmi vine să spun, atenție, nu știu de ce mi-a ieșit așa mesajul. Tu cauți puterea personală, cauți să impui anumite lucruri, ego-ul este foarte mare, atenție, pentru unii dintre voi, insist, nu e pentru toată lumea, dar e ca și cum eremitul zice, nu asta e soluția. Comportamentul ăsta, din energia asta, nu este soluția ca tu să-ți păstrezi tronul. Soluția este să fii hai să zicem așa, nu știu dacă e cuvântul corect, aliment, să arăți că tu și cu și fără sprijinul nimănui, tot tu ești pe tronul tău. Tronul tău nu ți-l va lua nimeni în momentul în care tu știi cu adevărat cine ești. Nu ești această persoană
cu această putere personală atâta timp cât trăiești în energie de control, manipulare și, da? Deci nu este un fel de bumerang care vine înapoi către tine. False aparențe, 7 de spade. Nu pot să zic altceva. Wow, nu mai am altceva pentru voi. Ne oprim aici, dragii mei. Na, ne vedem în curând. Să mă mai înjurați dacă e să deranjez. Sau dacă am deranjat. Ceau!